Mami! Și așa începem episodul. Bun, astăzi o să vorbesc despre Paște. Paște. Exact, știu, a trecut de foarte mult timp Paștele, dar vreau să-mi expun părerile despre Paște, pe care poate unii nu interesează, dar pe mine mă interesează și vreau să-mi expun părerile. Bun, deci, în primul rând, logic, orice copil sau aproape orice copil vrea să meargă să ia lumină cu părinții. Bun, eu am fost la bunica mea și mă sună mama, s-a făcut 12 noaptea. Bun, haide să te iau cu mașina, să mergem să luăm lumină. Ok, am mers să iau lumină. Logic că pe drumul spre biserică era, frate, dita mai autostrada și cu dita mai mașinile care abia dacă puteai să mergi așa printre ele, să le ocolești, așa. Nu, frate. Și când am ajuns, după ce abia am prins locul de parcare, am ajuns la biserică. Și acolo era dita mai lumea, logic. Care, cred că și acum am urmele cu coatele oamenilor care se împingeau așa unul în altul, care să meargă prima și primul să ia lumină. Ce, frate, puteai să stai acolo și așteptai lumina, nu? Bun, eu cu mama mea ne-am așezat în spate, așteptând lumina. S-au închis luminile, care eu abia era foarte aproape să încep să plâng, pentru că mie mi-este cam frică de întuneric. Și imediat era să plâng, noroc că mă țineam așa strânsă pe maică mea. Bun, a venit popa cu lumina și bla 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 și bla bla bla, a început să vorbească la boxe, care abia dacă lumea putea auzi, pentru că toți se înghesuiau în față care să-l asculte pe popa, să bla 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 bla. Bun, eu nu vreau să vorbesc despre religie, dar eu sunt ortodoxă, cred într-un singur Dumnezeu, dar v-am spus, nu vreau să vorbesc despre religie, pentru că asta poate să influențeze pe unii și nu e bine ce fac. Ok, să ne continuăm povestea. Ok, am luat lumină, adică am plecat acasă, a rămas fratele meu care a luat Paștele, vreo 5-6 cutii. Ok, și am venit acasă, eram frânți de oboseală și ne punem în pat. Până când dăm drumul la TV, pe toate știrile, Paște, se ia Paște, lumina, a ajuns lumina. Doamne, frate, nu pot, adică nu cred că nu știe nimeni că a ajuns lumina în țară și că se va pune, frate, în bisericile acelea, că dar nu că... Doamne! Ok, deci după cum am spus, ajuns acasă, prânz de oboseală, am dat drumul pe telecomandă, a prins pe televizoarele și da, Paște, lumină, biserici, ok. Din ce vreau să mai vorbesc este că eu am tras o concluzie despre Paște. Și aceea fiind că dacă voi mergeți la biserică și vreți să luați lumină și Paște, nu trebuie când ieșiți din biserică sau când intrați în biserică să vorbiți urât, să bârfiți, să vă băgați unul printre altul. Nu mi se pare corect așa ceva. Stai acolo la locul tău, nu mai bârfi, pentru că așa nu te faci un om mai bun. Și când iei lumina, să o ții, frate, așa, de parcă să nu-ți dea ție ceară pe hainele nouțe, știi? Sau să nu-ți ia foc părul. Ok, dar poți să-i dai foc la altcineva. Adică gândește-te un pic înainte să faci aceste lucruri. Și nu mai bârfi atâta când mergi la biserică. Pentru că nu este corect ce faci. Și Dumnezeu nu culcă. Deci da, singura mea concluzie care am luat-o este, în primul rând, nu mai bârfiți când mergeți la biserică, pentru că așa nu vă faceți oameni mai buni. Și parcă îi faci rău aproapelui tău. Deci, asta e concluzia mea. Dacă ți-a plăcut acest video, nu uita să dai un like, un share să vadă și prietenii tăi și să te abonezi, pentru că mă ajută foarte mult și am văzut că deja am făcut 20 de abonați, mulțumesc! Și dacă ți-a plăcut acest video, urmărește-mă în continuare, dacă nu ți-a plăcut, dezabonează-te, pentru că eu am concluziile mele și noi ne vedem pe data viitoare. Pa!